înverzise. Primul lucru, pe toiagul lui Aron, pentru că era o neînțelegere în poporul lui Israel cu Aron, cu Moise. O să-ți bine, e fratele tău de trup, l-ai pus tu preot. L-ai pus lângă tine, e frate tău. Și nu mai știe să zică omul lui Dumnezeu, Moise, a zis, Doamne, fă ceva. Și i-a dat Dumnezeu soluția pe loc. Și care e soluția, Doamne? Iei 12 toiage din semințile lui Israel, le pui în cordul acesta și eu, Domnul, voi arăta toiagul care va înverzi, va fi preot. Aleluia! Ales de Domnul. Amin? Pe toiagul care ai pus de Dumnezeu și dat de Dumnezeu în mâinile noastre să fie prima dată verde. Și mă uitam în cuvântul Domnului ce reprezintă lucruri verde. Viață. Amin? Nu cu ăsta de aici, uite, are nuși pe el. Pentru că e verde. Rădăcinile lui din pământ îs verzi, are apă. Trăiască numele lui Iisus. Că dacă erau uscate rădăcinile, nu era nuci pe lucrul ăsta. Nu era frunza verde. Verde înseamnă viață. Amin? Amin. Doamne, ai milă de noi. Pacea Domnului Matei. Trebuie să vadă oamenii din jur viață în viața ta. În persoana ta. Să vadă oamenii că trăiește Hristos și tu ești un creștin, un pocăit, o pocăită verde, plină de viață. Trăiască numele Domnului. Plină de milă. Plină de dragoste. Plină de smerenie și de creștin smerit. Doamne, dă-ne putere de la Tine. Dar de ce să fiu smerit, frate? Păi scrie Biblia, celor smeriți le dă Dumnezeu. Cine se înalță va fi nu de oameni, de Dumnezeu. Așa este, Doamne. Și când te smerește Dumnezeu, e greu. Și se va smeri, va fi înălțat de cine? De Dumnezeu. Prima valoare care să fie în viața noastră, dacă avem toiagul lui Hristos, să fii verde, să ai viață. Să zică oamenii din jur, acest om vecin are viață din Dumnezeu. Amin? Tatăl meu, să zică copiii către de tine la alții, tatăl meu, tăticul meu are viață. Mama mea are viață din Dumnezeu. Și cum știi că are viață? O văd în casă ce vorbesc toată ziua. Eu văd cum se roagă tata în casă toată ziua. Eu văd cum citește Biblia în fiecare zi. Eu văd cum face milostenie la oameni săraci. Eu văd cum plânge pentru oamenii neamărâți. Și tatăl meu are viață din Dumnezeu. Așa este, Doamne. Dar e greu când zice copilul altceva, băi, tata meu e pocăit la biserică. Când le predică la oameni, când cântă la oameni. Dar acasă nu e un tată pocăit. Nu e un tată model. Mama mea, o pocăită la biserică, îmbrăcată cuvincios, vorbește frumos, cântă, are poezii. Și acasă nu e o mamă pocăită, nu e model pentru noi. Doamne, ai milă de noi. Pe toiagul lui Aron, primul semn a fost verde, adică viață. Când te alege Dumnezeu și te pune într-o slujbă, trebuie să fii un creștin, un pocăit cu viață din Dumnezeu. Doamne, dă-ne biruință de la Tine. Pace, pace. Când mai există în viața mea și în viața dumneavoastră lucruri negative, care nu-s bune, vicii din lumea asta care au avut înainte de pocăință le-am practicat și mai trăiește acum în viața noastră și în familia noastră și le mai practicăm. Nu să spune de tine că ai viață din Dumnezeu. Și ce spune oamenii din jur care te cunosc? Același om care l-am cunoscut. Înainte să se pocăiască, așa e și acum. Doamne, dă-ne biruință de la Tine. Amin. Al doilea lucru care văd cuvântul lui Dumnezeu. Făcuse muguri. Pe toiagul lui Aron o să-ți n-ajunge viață. N-ajunge frunză pe copac. Făcuse muguri. Și ce înseamnă asta, muguri? Un semn. Un pom primăvara, vezi că păi ce nu are rodul în el, vezi un semn, o floare la el. Și ce spui tu dimineața când te tosia ta, auzi tu? La toamnă mâncăm rode. De ce? Pomul nostru are muguri. Nu se poate mânca muguri, dar e un semn că la toamnă face rod.
Doamne, ai milă de noi. Al doilea lucru, pe toiagul tău, dacă e pus de Dumnezeu, trebuie să se vadă un semn de pocăit. Un semn că te schimba viața cu Dumnezeu. Un semn că tot ce faci, faci ce vrea Dumnezeu să faci. Un semn că vorbești ce vrea Domnul să vorbești. Un semn că te duci unde vrea Domnul să te duci. Și ăla cel mai mare semn. Să vadă Dumnezeu un semn în tine. Un om care nu puteai să ierți în lume, acum să te smerești și să ieși pe oamenii din jurul tău. Un om care nu te puteai smeri în lume, acum te-ai pocăit. Să se vadă un semn, să zică oamenii din jur și oamenii de aici de la voi, din țândărei, să zică, băi, era plin de mândrie omul ăsta. Dar de când au făcut legământ cu Dumnezeu acolo la biserica de pocăiți, e o schimbare minunată în el. Se pleacă la toți, vorbește cu toți de jos, nu de sus. Văd o schimbare deosebită, îl știam cum era în lume. Acum văd că Hristos domnește în el. Doamne, dă-ne credită de la tine să fim așa. Al doilea lucru pe toiagul lui Aron era un semn. Mugurise. Păi lasă, frate, că va fi bine, se va schimba. Dacă nu te-ai schimbat în 15 ani, 20 de ani de pocăință, în 12 ani de pocăință, în 11 ani de pocăință, în 35 ani de pocăință, îți spui numele lui Hristos azi, nu te vei schimba nici de azi înainte. Așa este, Doamne. Amin? Amin. O femeie când se căsătorește cu bărbatul ei și mai umblă unde nu trebuie să umble, nu se mai schimbă acea femeie. Un bărbat când se căsătorește cu femeia lui și nu se oprește din nebunile lui din lume și le face în fiecare an, nu se oprește. Pentru că nu trăiește Hristos în el și firea pământească. Trăiască numele Domnului. Spune Biblia altceva. Voi ați murit împreună cu Hristos și viața voastră e ascunsă în El. Și ați înviat cu El. Doamne, ai milă de noi. Amin. De multe ori îmbrăcăm o aină albă și intrăm în apă. Și mărturisim pe Domnul. Și din cauza noastră, la unii care suntem pe bănci, îți vorbiți oamenii lui Dumnezeu care te-au botezat. Îți judecați. Pentru că viața ta nu te-ai schimbat-o și oamenii văd. Doamne, ai milă de noi, ai milă de mine, Doamne. Și dă-ne putere să ne pocăim măcar de azi. Amin. Te rugăm. Vrei funcții, vrei slujbe. Dar pe toiagul tău să vede nimic. Aleluia. În familia ta nu-i nimic. În viața ta nu-i nimic. Nu căuta slujbe. Caută mai întâi să te pocăiești. Amin? Vor merge oamenii în iad cu slujbe. Vor merge oamenii în iad care cântă și care predică. Dar nu vor merge oamenii în iad care iubește cu toată viața lor aproapele lor. Credeți? Și că toată viața lor o sta lângă Dumnezeu și l-a iubit. Va merge în iad proroci care nu au prorocit de la Domnul. Sunteți aici? Amin. Când zice așa vorbește Domnul, să se simte colentul lui Dumnezeu aici, să se mute pielea pe tine, că vorbește Domnul. Nu îndrăzni să zici, așa vorbește Domnul, când nu vorbește Domnul. Că vei plăti greu într-o zi. Așa vorbește Domnul acum ții aici, amin. Sunt prezența Duhului Sfânt. Trăiască numele Lui. Știu un vas de lui care s-a jucat cu prorociile. A fost prorocul Domnului, s-a pătat viața și din mândria ei de femeie nu s-a oprit. Nu s-a oprit! S-a prorocit în continuu din îndrăzneala ei. Și într-o zi Dumnezeu vine la ea. Îi face vizită. Eu vreau să facă Dumnezeu vizită în bine la noi. Și eu luam mintea la femeia asta. Sunteți aici? V-ați de lucru nebun? Da. Cu spus cu mintea ei și cu gura ei, așa vorbește Domnul. Și nu mai vorbi Domnul, vorbit ea. Dezbrăcată într-o cameră, aruncată și legată. Dezbrăcată cum o născut-o mama ei. Și niște oameni ale lui Dumnezeu care au ajuns acolo. Doamne, dă-ne putere. Era 3 pastori. Sunteți aici? Amin. 3 pastori.
Și când au intrat în casa aia de eliberare, chemați de fratele și de familie, să elibereze Dumnezeu pe mama lor, pe soția lui, într-o cameră unde o ținea și băga mâncarea așa ca la câine, pe farfurie. Când au intrat 3 pastori acolo să se roage pentru ea, au început de supat, dezbrăcată, să spun așa: de tine nu mi-e frică, că tu furi cuie. De tine nu mi-e frică, al doilea pastor, că tu în fiecare zi minți. Aleluia. Faci acte care nu spune. Minți! De ăla mi-e frică. De ăla mi-e frică. Și în clipa aia a luat un râs pe pastorii ăștia. Fratele care au rămas pe acolo, unul dintre ei, i-au scos la felul, plecați de aici. Au rămas el cu ea, a intrat în cameră. Și când s-a pus pe genunchi, a venit dracul la el, diavolul. Și o zic, când închizi ochii și te rogi, din supa de iată și te prinde de gât și îți rupe verigata. Dar a venit Duhul lui Dumnezeu. Aleluia. Și o să-ți asculta vocea. Rogă-te, că fac minuni azi! Rugăciune peste 2 ore. 2 ore jumate, 3, nu știu, nici fratele nu știe. Dumnezeu îi libera pe femeia aia. Și o zice cu mine aici, e supat. O zice dezbrăcată. Fii cu mine, o zis. O chema copiii și pe bărbatul. Aduceți-i haine și îmbrăcați-o. Acei 2 pastori, când au eliberat-o pe ea, Domnul s-a oprit Duhul de râs din camera altă din ei. Doamne, ai milă de noi! Ne cunoaște Domnul! Ne cunoaște. Așa le-au zis, nu mi-e frică de voi, că vă doi asta o faceți. Doamne, ai milă de noi! Fă, Doamne, să se vadă un semn în viața noastră. Amin? Să vadă oamenii un semn, nu-i prea cum trebuie. Acum s-au botezat, dar e un semn bun. E spre bine, e viața lui pusă în îndoială, familia în îndoială, băi, e un semn bun. Doamne, ai milă de noi. Mă duc mai departe. Ar fi mai multe lucruri aici. În al 3-lea rând, pe tăiacul lui Aron, să mai vede încă ceva. Făcuse floare. Pe tăiacul lui Aron făcuse floare. Al 3-lea lucru care văd pe tăiacul lui Aron făcuse floare. Și am zis în noaptea când mi-a descoperit Domnul aici, Doamne, ce să vorbesc din floare? Și mi-a dat Domnul. Aleluia. Că El are și bună bunătatea Lui. Pe tăiacul lui Aron făcuse floare, al 3-lea lucru. Verde viață, muguri, semn, spre bine, pocăință, al 3-lea lucru. Floare. Surorile se pricepe la asta. De ce puneți voi florile vara la terasă afară și pe balcone? Miroase frumos. De ce le puneți? Pentru că sunt frumoase. În casă, de ce puneți florile în burcan cu apă? Pe masa din față, în cameră? Pentru că mirosă. Amin? Floarea reprezintă frumusețe și miros. Doamne, ai milă de noi. Cuvântul lui Dumnezeu spune așa: voi sunteți o mireasmă de la către Hristos, de la moarte spre viață. Al 3-lea lucru pe tăiacul lui Aron făcuse floare. Doamne, ai milă de noi. Ce înseamnă floare? Dacă mergi la o groapă de gunoi, nu stai mult acolo. Te treci cu mașina pe lângă ea, accelerești să pleci de acolo, că miroase urât, e o groapă de gunoi. Dacă mergi într-un oraș, la cineva în casă, la un frate și o cameră plină de flori, îți convine să stai acolo. Te simți bine în prezența la acele flori frumoase, miroase. Doamne, ai milă de noi. Ca om al lui Dumnezeu care te pretinzi că ești slujitor, se poate apropia oamenii de tine? Poți să stai oamenii cu tine de vorbă? Se poate bucura oamenii de tine? Celești în urma ta. Una predici la altar și una faci afară. Oamenii văd. S-o sătura oamenii de versete din Biblie și de predici. Oamenii din jurul nostru, oameni buni, vrei să vadă viața trăită. Amin. Adică ce vorbești, ce vorbesc. Să trăiești. Să ne ajute Domnul să trăim. Amin? Amin? Ce rămâne în locul unde te duci tu?
Ce rămâne în afacerea care o faci tu, în urma ta? Unde-ți câștigi pâinea ca fiecare? Rămâne la acel om cu care faci o afacere un nume bun de creștin, de predicator, de cântăreț, de pocăit? Să spune așa, în viața mea nu mai fac afacere cu el. Ăla nu e omul lui Dumnezeu. Am crezut că e. Doamne, ai milă de noi. Amin, Doamne. În al treilea rând, făcuse flore, un semn. Să rămână o mireasmă după tine, ca pocăit, ca pocăită, în jurul tău, unde te duci, să rămână un nume bun de creștin. Ce scrie Biblia în Proverbe? Un nume bun face mai mult decât o bogăție mică. Mare. Un nume bun face mai mult decât o bogăție mare. Doamne, ai milă de noi. Și poți să fii bogat. Să fiu bogat. Dacă nu mai ai pe Hristos, ești sărac. Credeți? O murit la noi acasă un frate pe nume Petra, cu un ochi de sticlă. Un ochi avea un ul de sticlă. Sunteți aici? O da naștere la 16 copii și nu era pocăit. În lume. Cu o cameră de 6x4, cu celofan pe jos, un pat și restul așa îi punea jos, 16 copii. Am crezut noi tot că e cel mai sărac din sat. Și așa l-am văzut, că așa era. Toată viața lui o muncit cu un cal. În pădure cu cercuri din alea care făcea coșăși, coșuri și le vindea. Cu un cal. Și odată să plece la Mureș, la Târgu Mureș, la județ, să-i facă comisia pentru ochi, pentru că avea o pensie de 3.700.000. Și soția le-a spus de acasă, o să auzi, când intri acolo la doctorița aia, să te faci că nu vezi cifrele alea când te pune acolo. Că stai în pensia. Bine, Florica mea, el. Să nu supere nici pe ea. Ajunge la Târgu Mureș omul ăsta. Sunteți aici, nu? Aleluia! Intră la doctorița respectivă să vadă. Îl pune pe scaun și pune cifrele în față. Și spune, vezi cifrele? Și spune, auzi, doamna doctor, le văd foarte bine. Eu cu un ochi care văd foarte bine cifrele. Ăsta e de sticlă, dar cu ăsta văd. Femeia mea de la ușă o zic ca să mint, că nu vă să nu-mi tai penzia. Dar eu n-am nevoie de banii voștri pe minciună. Dacă eu te mint pe dumneata că nu văd, Dumnezeu îmi ia și ochiul ăsta și mă aude Iisus! Tu spui să mint, femeia să mint, dar Hristos mă vede acum Iisus aici, eu nu mint, văd! N-am nevoie de banii voștri! Eu văd! Și eu te penzia. Și acum omul ăsta, Dumnezeu, om al lui Dumnezeu a fost. Era primul la biserică. Nu știu ce s-a în afacere în viața lui. O dat telefon după un frate. Și am plecat la el. Și o zis, vreau să faci o rugăciune pentru mine. De vreo 3 luni de zile, 4. Și am zis, da, frate Petru, sigur că da. Auzi, domnule, vreau să te rogi acum pentru mine, că e ultima rugăciune. Ce vorbești, frate? Mor. Mi-a arătat Domnul că mor și plec acasă. Aleluia! Și în clipa, până să încep rugăciunea, au zis către soția lui așa, Florică, de nu te pocăiești, mi-a arătat Domnul că tu nu ești unde mă duc eu. La soția lui. Și au zis, frate Petru, nu vorbi de așa, ce cu tine? M-ai prins în braț, am intrat, cum să mori? O zis, rapid, o zis, grăbește-te, vreau ca tu să faci o rugăciune pentru mine că mor. Și am început rugăciunea, oameni buni. Nu doar la 3 minute și când am deschis ochii, o picat de pe genunchi lângă patul lui pe pălmile mele. Și când o picat, s-o dat ochii și o murit fratele Petru. Aș vrea să am și o plecare de asta. Sunteți aici? Am intrat în casa la el, m-a salutat, zâmbeau, zis, auzi, fă rugăciune, că mi-a arătat Domnul, mor, plec acasă. M-am rugat 3 minute pentru el cu niște frați, deschide ochii și fratele Petra pică în palmile mele și moare. Doamne, ai milă de noi! Am zis că cel mai sărac om, că așa era. Trăia de pe o zi pe alta cu 16 copii. Vreo 70 ceva de nepoți. Dar am văzut tot satul și toată țigănia de la noi. Și poliție, și oamenii de la primărie au venit la el. Au avut cea mai specială mormântare din tot satul.
Am zis, măi, oameni buni, că ne-am uitat toți la Da, ei. este adevărat. 16 copii după copușeul lui, toți nepoți acolo. Am zis, mă, noi suntem proști și nebuni. Dar ce suntem? Fratele Petru a fost cel mai bogat din satul nostru. Sunteți aici? Cel mai bogat! 16 copii după copușeul, am zis, băi, acum după copușeul și am face praf! Nepoți plângea! Și am zis, noi suntem ticăloși. Petra a fost cel mai bogat din la noi. Doamne, dă-ne biruință de la Tine. O mirosit bine omul ăsta. Oamenii din primărie au venit la mormântare la el. Și era un țigan de-a nostru mărit. O nume bun în primărie, la poliție, peste tot. Știa că e pocăit. E Petra pocăitul. Doamne, dă-ne un nume bun de la Tine, amin? O lăsat în urma lui un miros bun. Dorința lui făcă copii să se pocăiască, o parte din nu făcă pocăiți. A doua săptămână la biserică, la chemare, o parte din copiii lor, al lui Petru, fratele Petru a venit în față și o să vrem să-L primim pe Domnul. O fost dorință la Tatăl nostru, atâți ani de zile s-o ruga pentru noi. Pentru că ăsta e Dumnezeu. Și o să nu mint! Când mă vede Iisus, dă-ne biruință la toți, Doamne, să trăim pocăința. În al treilea rând, făcuse toiagul lui Aron floare, adică miros plăcut. Să-i placă la om să stai cu tine de vorbă. Când e o gașcă de fraf și vii tu ca n-ai înțelepciune de multe ori, să nu zică frații mei. Închide subiectul că plecăm, că vine asta. Ne strică discuția. Ne strică starea de rugăciune. Să fie un om care rămâne după tine un miros plăcut. Trăiască. O mireasmă a lui Hristos. Amin? Amin. Și în al patrulea rând și închei, mai era ceva pe dragul lui Aron. Făcuse Migdale. copsese, nu? Doamne, dă-ne biruință de la Tine. În al patrulea rând, rodire înseamnă să fie un om roditor în pocăință, în creștinism. Să fie un om care să nu Pace, zici, Doamne, Doamne, pace. eu nu vreau să închei anul 2021 sau 2020. Să nu mă rog, Doamne, în biserică la schimbarea anului. Îți mulțumesc, Doamne, că măcar 3 suflete, 5, 10, 1 au venit la pocăință prin viața mea în 2020. Să fie un om roditor. Un om care rodește pentru împărăția lui Dumnezeu. Să te interesezi lucrarea lui Dumnezeu mai mult ca lucrările tale și lucrările mele. Prioritate în viața ta și în viața mea. Să fie Dumnezeu și lucrarea Lui. Amin? Amin? Și când scoate omul lui Dumnezeu afară toiagile și din 12 toiagi al lui Aron, verde, muguri, floare, migdale, zis, opa, opriți-vă! Acum cine-i preot? Domnul o dat schița, o dat voie, o dat poruncă să pui acolo, care toiag va înverzi, va fi ok, preot! Le-au închis gura la toți. Când te pune Dumnezeu în slujbă, închide gura la toți. Trăiască numele Lui Când te pui tu de tine și vrei toiag, fără să-ți taie Dumnezeu, faci probleme în biserică, îți strici inima la alții, geme poporul. Când îți dă Dumnezeu toiag în mână, îl vede și oamenii și nu mai are nimeni un cuvânt pentru tine. Amin! Nu umbla după toiag de cârmuire dacă nu ești chemat. Nu umbla să conduci cântările dacă nu ești chemat. Nu veni la Biblie să predici dacă nu ești chemat. Glorie Ție, Doamne. Zi împreună cu mine, Doamne, arată-mi locul și pătrățica. Unde te-ai pus în biserică să nu încur lucrarea Ta? Amin? Bucurați-vă că aveți oameni lui Dumnezeu aici, că vă slujesc. Rugați-vă pentru ei. Și o parte de frați și fratele Verbe, lasă problema la Târgu Mureș. Ne-am bucurat cu omul ăsta. E o binecuvântare pentru voi aici. Și alții pe lângă el. Rugați-vă pentru slujitori și prețuiții, dar și slujitorii să trăiască cu Dumnezeu viața. Amin. Și așa să slujească. Amin? Domnul să vă binecuvinteze pe toți. Închei cu ultima lucrare din cuvânt că am citit-o. Al patrulea lucru, rodire. Să fie un pom roditor. Scrie în Luca cuvântul Domnului în capitolul 13. De 3 ani am venit să caut rod în smochinul ăla și nu găsesc. Și scrie mai jos versetele. Taie-l. La Aleluia. ce să mai cuprină pământul degeaba?
apare Domnul și face târg cu Dumnezeu. Și zic, Doamne, mai lasă-l și anul acesta. Am să mă ocup de el, să-l sap, să-i pui gunoi. Poate! Nu dă garanția că nu vei fi tăiat. O zis, Doamne, poate! Vă face rod. Și dacă nu, Doamne, dacă nu, taie-l. Dacă nu ești tăiat încă, fii un om al lui Dumnezeu. Aleluia. Rodește pentru împărăția lui Dumnezeu. Schimbă-ți viața. Ce nu-i place lui Dumnezeu nu mai fă de azi înainte. Dacă nu te oprești din păcate care le faci în ascuns, care le știe Dumnezeu și tu, noi nu le știm, te va opri într-o zi Dumnezeu. Eu zic ca Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Să vă întărească pe toți. Un cuvânt din Biblie care scrie aici, cuvântul lui Dumnezeu. Psalmul 20. Să te asculte Domnul în ziua necazului. Aveți nevoie Amin. să te asculte Domnul când strigi și să te asculți tu de El. Domnul să vă binecuvinteze și să vă întărească pe toți. Amin.